Accident de navigație în portul Constanța. O barjă încărcată cu peste 1500 de tone de cărbune s-a scufundat în apropierea Danei 99. Nava urma să se alăture unui alt convoi care pleca spre canalul Dunăre-Marea Neagră. Barja a început să se scufunde chiar lângă Cheu, iar docheiul au fost cei care au dat alarma. În scurt timp, întreaga încărcătură a dispărut în apă. Din fericire, nu a fost nimeni rănit, iar traficul naval nu a fost pus în pericol. Până acum nu se cunosc cauzele producerii incidentului, dar Autoritatea Navală Română face o anchetă pentru a afla toate detaliile. Una dintre variantele autorităților este apariția unei fisuri pe punte.